Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit în cadrul Radical Romanian Cup. Și după ce am avut parte de un circuit ce ne-a oferit de toate, revenim aici pe Motor Park România pentru sprintul ce închide, iată, o zi plină de acțiune desfășurată pe circuitul din zona adâncata. Suntem pregătiți așadar să începem cursa finală, dar până atunci vă propun din nou să vedem ce s-a întâmplat în cadrul primei etape din cadrul Radical Romanian Cup, locul în care am readus spectaculoase dueluri, așa cum ne obișnuiește de fiecare dată această competiție dată între prototipurile britanice de vârf. Sezonul 2023 al Radical Romanian Cup ne-a adus la debut de stagiune pe sensul normal al circuitului Motor Park România, nume noi și piloți consacrați fiind pregătiți de cele două sprinturi ale competiției. În cadrul primei curse, astfel, Cătălin Iuhas, pilot ce face trecerea către SR10, pleacă din polul clasei Master în dreptul său pe grill, aflându-se marocanul Mulai Elului. Bogdan Bondor preia întâietatea la Pro 1500, în timp ce Andrei Dună vine după 3 depășiri în vârful SR1 Cup. Duelul de la Masters este încheiat destul de rapid, odată cu ieșirea în decor a marocanului Elului. În bătălia SR3-urilor, George Cațan trece la atac și îl depășește pe Alin Fulga pentru a urca pe locul al doilea al categoriei. Pilotul venit din MotoRC își continuă ascensiunea în clasament și trece și de Bogdan Bondor, acesta urmând să își păstreze și prima poziție a clasei Pro 1500 până la finalul întrecerii. În cadrul SR1 Cup, ultimele 5 minute ale cursei au fost cruciale, iar după o urmărire de proporții, campionul antitru al categoriei, Luca Savu, îl depășește pe Andrei Dună. Astfel, victoria în cadrul clasei îi revine clujanului Savu, acesta fiind urmat într-un final dramatic ce a inclus o depășire pe ultima trecere a liniei de start-sosire de către Victor Ionescu, Andrei Dună terminând cursa pe 3 în cadrul categoriei. Cătălin Iuhas trece primul linia de sosire și se impune la Masters, în timp ce George Cațan încheie în vârful clasei Pro 1500 dedicată modelelor SR3, acesta fiind însoțit pe podium de către Bondor și Fulga. Cursa cu numărul 2 îl aduce în prima linie a grilei de la Masters pe același Cătălin Iuhas, Davide Amaduții prelând modelul RX GT3 pentru acest sprint. Aceiași Cațan și Dună au întâietate după start în clasele competiției, Amaduții fiind primul pilot scos din lupta categoriei Masters. În cadrul SR1 Cup avem parte de un duel în 3, iar Victor Ionescu, în vârstă de doar 14 ani, este primul pilot ce trece la atac, depășindu-l pe Luca Savu și reușind ulterior să treacă și de liderul Andrei Dună. Savu simte dorința de a se depărta lui Ionescu și nu stă foarte mult pe gânduri, trecând la atac asupra lui Dună și reușind, după tentative multiple, să-l depășească în duelul de la SR1 Cup. La Pro 1500, în timp ce Moisescu are parte de probleme mai în spate, Cațan trece la atac și îl depășește pe Alin Fulga, pilotul provenit din motociclism, prelând șefia clasei modelelor SR3 și urmând să o păstreze până la finalul întrecerii. Scăpat în poziția de lider, dar pus sub presiune de către Savu, Victor Ionescu greșește și se răsucește pe cel mai îngust viraj al circuitului, oferindu-i cadou poziția sa lui Luca Savu. Cătălin Iuhas trece din nou primul linia de sosire și obține o dublă victorie în cadrul clasei Masters, George Cațan având parte de întâietate în cadrul clasei Pro 1500, unde este urmat de către Fulga și Bondor. La SR1 Cup, victoriei revine aceluiași Luca Savu. Următoarea etapă ne va duce pe sensul invers al circuitului Motor Park România, cei mai buni piloți de prototipuri urmând să se dueleze roată la roată în weekendul 24-25 iunie. Ne revedem atunci cu acțiunea Radical Romanian Cup. Pe curând! Da, și iată că am ajuns pe sensul invers al circuitului Motor Park România și mergem pe grilă, acolo unde Alin Fulga va avea parte din nou de plecare din pole position. Haideți să ascultăm pe omul ce a reușit să obțină acest rezultat fantastic al calificărilor. Îi dau legătura colegei mele, Cristina Lazar, să vedem ce are de declarat polemenul competiției. Da, avem ceva scurte probleme, vom reveni însă în cel mai scurt timp alături de Alin Fulga. 3, 2. Salutare, Alin! Se pare că în această cursă sunt cu totul alte condiții față de prima. Plecare din pole position pentru tine. Spune-ne care este strategia. Strategia este să mențin poziția. Este foarte interesant cum s-a uscat atât de repede. Condițiile sunt perfecte pentru a scoate niște lapi buni. Sper să mențin poziția, să merg tare și să n-am probleme tehnice. Îți urăm multă baftă! Mulțumesc!
Da, îi urăm multă baftă lui Alin Fulga, omul ce pleacă din pole position. Din dreptul său revine același Bogdan Dobranici. Acesta schimbă mașina și cu siguranță va schimba și rezultatul într-unul foarte bun pentru această cursă. Haideți să-l ascultăm pe pilotul plecat de pe poziția secundă. Salutare Bogdan, nu am apucat să povestim în prima cursă. Se pare că ai avut niște probleme tehnice. Spune-ne ce s-a întâmplat și care este strategia acum. Nu au fost probleme tehnice, a fost o eroare de setup. Am crezut că plouă, dar din păcate norocul n-a fost de partea mea. Am fost singurul care a plecat cu anvelope de ploaie și după 3 lap-uri mi-am dat seama că nu am de ce să continui. Am schimbat și mașina față de cursa trecută, pentru că planul era să fac doar o cursă și să împart mașina cu Cristi Moisescu. Această mașină nu suntem siguri că este funcțională 100% și am considerat că este fair să-i dăm lui Cristi șansa de a merge cu o mașină 100% funcțională, pentru că eu mi-am făcut cursa mea. Acum, dacă am norocul să meargă mașina aceasta, merg și cursa a doua. Îți urăm multă baftă! Mulțumesc mult! Da, iată o surpriză prezența lui Bogdan Dobranici pe grila Radical Romanian Cup. O surpriză plăcută și sperăm ca lucrurile să funcționeze până la final într-o trecere de teste, așa cum ne-a declarat pilotul ce, iată, ne oferă insight-uri foarte interesante. De pe poziția a treia, ei bine, pleacă același Victor Ionescu, Victor fiind determinat să încheie sus această trecere după problemele din primul parcurs. Salutare Victor! Niște mici probleme în prima cursă de astăzi, acum avem cu totul alte condiții de cursă. Spune-ne care va fi strategia. Păi, după faptul că n-am avut benzină în prima cursă, am aflat că am avut și niște probleme la frâne. Frânele spate nu prea au mers, sau invers, nu știu exact, că nu prea mă privește pe mine ce se întâmplă cu mașina. Dar ce e cert este că acum am și benzină și am și frâne, deci promit o cursă cât mai frumoasă și sper să câștig. Îți urăm multă baftă! Mulțumesc! Avem benzină, avem și frâne și totul este pregătit acolo pentru Victor Ionescu. În urma deciziei comisarilor, Luca Savu a obținut victoria în cadrul primei curse. Mergem așadar alături de pilotul ce vrea să-și ia revanșa. Este vorba de Andrei Dună. Da, iată, din păcate, timpul nu ne mai permite să schimbăm câteva cuvinte cu Andrei Dună. Așa cum vă spuneam însă, dragi prieteni, din informațiile pe care le am eu, e bine, câștigătorul primei curse la SR1 Cup, în urma deciziei stewardzilor, a fost cel ce este Luca Savu și cel ce devine astfel triplu câștigător de curse în cadrul Radical Romanian Cup. Grila este formată, iar din pole position va pleca Alin Fulga. De pe poziția secundă îl vom avea pe Bogdan Dobranici, iar Andrei Dună va pleca de pe poziția a patra. În timp ce Victor Ionescu vine de pe 3, vedem grila primei curse acum. Pe 5 îl avem pe Luca Savu, pe 6 îl avem pe Dragoș Argeșanu, iar Cristian Moisescu va fi prezent alături de noi odată cu această cursă. În spatele său, aflându-se acolo și, de fapt, în stânga sa, aflându-se și Albert Iovan. Da, suntem pregătiți. Fulga așadar este prezent acolo în pole position și așteptăm să vedem cum se va desfășura bătălia din primul viraj. Îl avem acolo prezent și pe Cătălin Iuhas cu modelul Radical SR10, iar pilotul clasei Masters se află în paralel în acest moment cu cel ce este Dragoș Argeșanu și cu o grilă foarte schimbată față de ceea ce am văzut în prima cursă. Suntem pregătiți de start. Fulga așadar cu modelul roșu deschide această grilă odată cu sprintul cu numărul 2. În dreptul său este Bogdan Dobranici cu modelul roșu cu negru. Pe poziția a treia și liderul SR1 Cup se află acolo același Victor Ionescu. În dreptul său este Andrei Dună cu mașina cu numărul 10. Îl avem prezent pe grilă și pe Luca Savu, cel ce completează acest trio. Pe poziția a 6 a grilei îl avem pe Dragoș Argeșanu. Cătălin Iuhas, câștigătorul primei curse, pleacă de pe poziția a 7-a și să nu uităm, îl avem alături de noi și pe Albert Iovan cu modelul Radical SR1, în timp ce Cristian Moisescu se întoarce în grila Radical Romanian Cup și
și va merge pe modelul alb cu albastru pe care George Cațan l-a adus în cadrul unei curse în cadrul Radical Romanian Cup. Suntem pregătiți așadar de o nouă cursă cât se poate de spectaculoasă. Așteptăm cu sufletul la gură să vedem care va fi alinierea sportivilor și așa cum am început și în cadrul primei curse, vom avea parte de 2 sprinturi de către 40 de minute. Haideți să vedem cine oare va avea parte de întâietate după ce în prima cursă am rămas cu suspans până dincolo de terminarea întrecerii, deoarece am văzut că lucrurile s-au încins pe pistă atât între Cătălin Juhas și Alin Fulga, cât și între Luca Savu, respectiv Andrei Dună, și lucrurile rămân încinse acum și în ceea ce privește temperatura pe care o vedem aici la Motor Park România. Mă bucur să vedem că, iată, avem parte din nou de o pistă uscată, aderența este exact acolo unde trebuie să fie și sunt sigur că vom avea parte de o serie întreagă de timp foarte competitiv pentru sportivii pe care îi vedem acum pe traseu. Așteptăm să vedem de astfel cine va da prin planul și în cadrul primului viraj. Vorbim de un moment foarte important, iar în cadrul aceleiași prime curse de care povesteam, ei bine, Alin Fulga pe primul sprint a avut parte de o răsucire. De această dată însă vorbim de un asfalt uscat și de o șansă reală pentru Fulga de a obține victoria generală. Evident, odată cu victoria generală venind și succesul în clasei Pro 1500. Noi vorbim de un clasament general, însă acesta este doar clasamentul ochiometric când vine vorba de Radical Romanian Cup. Ceea ce se premiază și punctează când vine vorba de această competiție, e bine, se punctează și se premiază clasele pe care le avem prezente aici. Modelele SR3 fiind prezente în cadrul clasei Pro 1500 și acolo vorbim de modele cu motorizare de 1500 de cm3. Avem parte de SR1 Cup pentru radicalurile cu motoare de 1300 de cm3 și mașinile mai mici pe care le vedem pe pistă, iar clasa Masters include modele turbo, iar aici Dragoș Argeșanu, respectiv Cătălin Juhas, sunt reprezentanții de seamă, iar ei cu siguranță vor oferi o plecare foarte interesantă cu modelele negre pe care le avem aici pe grilă, negre cu galben, așa cum le vedem acum, deoarece vorbim de două mașini mult mai puternice decât cele aflate în fața acestora. Grila este formată, piloții sunt în paralel și vin pe linia de start sosire. Stăm cu sufletul la gură să vedem cine va avea parte de întâietate în momentul în care vom trece de primul viraj. Avem așadar toate modelele aliniate ca la carte, într-o definiție a ceea ce ar trebui să reprezinte un start de cursă, iar Alin Fulga este pilotul care va da ritmul în momentul în care vom avea afișat steagul verde. Și cred că iată, avem o plecare bună acolo pentru Alin Fulga. Acesta încercă să păstreze interiorul care este atacat de către Victor Ionescu. Dobranici vine cu o frânare târzie. Incredibil ce face acolo la SR1 Cup. Cred că Luca Savu, dacă nu mă înșel, sau nu, Andrei Dună. Dună urcă, iată, pe poziția a doua. Victor Ionescu trece din nou la atac, vine pe 2, blochează acolo frânele Luca Savu și avem parte de o plecare nebună, dragi prieteni. Dobranici reușește să urce pe prima poziție cu modelul Radical SR3. Pe locul al doilea îl avem acum pe Victor Ionescu, trece la atac și Cătălin Juhas asupra lui Andrei Dună și urcă o poziție. Acesta va încerca interiorul, iată, asupra lui Victor Ionescu, dar momentan Juhas este nevoit să se mulțumească cu poziția a treia. Sunt sigur însă că atacurile vor veni din partea pilotului clasei Masters, deoarece vorbim de o mașină mult mai puternică. Trece acolo fără absolut nicio problemă în acest moment Cătălin Juhas pe 2. L-am văzut, iată, și pe Alin Fulga pierzând poziție după poziție. În acest moment pilotul SR3-ului roșu fiind atacat mai în față de către Cristian Moisescu. Dobranici lider, Cătălin Juhas este prezent pe poziția a doua. În cadrul SR1 Cup îl avem în prim plan pe Victor Ionescu, iar Andrei Dună este atacat acum de Alin Fulga în ceea ce devine din nou, iată, o cursă de recuperare pentru polmenul nostru și iată, Cristian Moisescu are la rândul său parte de un start remarcabil și în acest moment încearcă acesta să treacă la atac asupra lui Fulga. Vă salut și eu din nou. S-a schimbat totul, nu? Exact, asta voiam să spun. Față de prima cursă, avem totul altfel de condiții ale asfaltului. Și da, într-adevăr, Ștef, față de momentul în care am plecat de jos de pe pit lane, e cu totul altă grilă în momentul de față.
Da, avem 30 de minute de sprint nebune, 30 de minute oferite cel mai probabil în urma incidentelor pe care le-am avut în cursa de sprint de la Rotac. Ne întoarcem așadar în cadrul Radical Romanian Cup cu aceste prototipuri de top și da, lucrurile se schimbă parcă de la un minut la altul. Cătălin Juhas este prezent, cred că pe prima poziție a reușit acesta deja, da, să-l depășească pe Bogdan Dobranici. Mai în spate păstrăm un duel real al clasei Pro 1500, iar cu modele foarte apropiate, iată, Alin Fulga și Cristian Moisescu se duelează. Fulga însă oferă un rind fals, deoarece este ținut acolo de liderul SR1 Cup, este vorba de același Victor Ionescu, și această intercalare comună curselor de anduranță, specifică însă și Radical Romanian Cup, iată că oferă spectacol, Victor reușind să-i țină în spate în acest moment pe Fulga, respectiv pe Moisescu, iar acest lucru fiind unul cât se poate de legal, pentru că nu vorbim de un pilot ajuns cu un tur din urmă. Moisescu, iată, acum încearcă să treacă însă și el de Victor Ionescu și cu toate acestea însă pilotul la Plipti Racing, da, i-a ținut serios acolo pe cei doi din duelul clasei Pro 1500, bătălie ce însă continuă. A fost inteligentă din punctul meu de vedere strategia lui Ionescu. Acesta a încercat să-i țină cât mai mult pe cei de la Pro 1500 pentru a nu-i permite lui Dună să se apropie. Depășirea aceasta însă trebuia să vină și este una normală, iar noi păstrăm unul după celălalt duelurile categoriei pe care le aducem în Radical Romanian Cup. Moisescu cu Fulga așadar se bat pentru prima poziție, în timp ce în ordinea aceasta Victor Ionescu, Andrei Dună și Luca Savu se luptă din nou pentru victorie în cadrul SR1 Cup. Ce nebunie! Într-adevăr, avem dueluri peste dueluri, încercăm să le acoperim pe cât se poate de mult și să nu ratăm momentele cheie, dar cu siguranță acest lucru este destul de complicat, dar cu siguranță vom reuși asta. Duelurile acum se văd altfel, în sensul în care, cum ai spus și tu, Ștef, sunt piloți intercalați din diferite clase. Acest lucru poate să ofere unor piloți avantaje, altora, în schimb, să le ofere niște dezavantaje, fiind ținuți în spate din perspectiva aceasta. Da, se pare că acum lucrurile s-au mai reglat, dar schimbăm, cum am văzut, ierarhia dintr-un tur în altul. De remarcat plecarea lui Bogdan Dobranici, omul care se află acum pe poziția a doua. În teste, așa cum ne spunea cu mașina de concurs, Bogdan face o figură foarte frumoasă. Fulga, respectiv, iată, același Cristian Moisescu se duelează acolo pentru locul al treilea și intrăm cumva din nou în desfășurătorul firesc al sprintului din cadrul Radical Romanian Cup. Da, ne-am grupat în aceleași bătălii alături de care ne-am obișnuit cumva și ținem suspansul pe parcursul la 30 de minute. Lucrurile frumoase din punct de vedere ale vârstei continuă pentru această clasă și trebuie să menționăm că liderul din acest moment al SR1 Cup, Victor Ionescu, are doar 14 ani. Luca Savu, la rândul său, prezent în spatele acestuia, este un pilot de 15 ani și nici Andrei Dună, din punct de vedere al vârstei, nu este foarte departe de acești juniori. De asemenea, Alin Fulga, omul care se află acum pe 2 la Pro 1500, este și el unul din acei juniori ce au făcut trecerea de la SR1 Cup către clasa ce anul trecut era de vârf pentru Radical Romanian Cup. Se pare însă că Masters-ul și-a reluat locul de drept odată cu prezența lui Cătălin Juhas la bordul modelului SR10 și iată că Luca Savu treptat încearcă acolo să își ascută colții în bătălia de la SR1 Cup și Luca ne-a arătat pe parcursul acestui sezon că pare a fi cel mai matur sportiv dintre cei pe care îi vedem în această categorie. Rapizi sunt toți, e foarte greu să faci o diferență, dar această maturitate în pilotaj i-a adus lui Luca Savu, din informațiile pe care le avem, cele 3 victorii din primele 3 curse. Într-adevăr, a dat dovadă întotdeauna de o maturitate extraordinar de mare. Cum ne povestea de fiecare dată când am reușit să îl ascultăm înaintea unei curse, el are o strategie pe care, bineînțeles, și-o adaptează și din mers în funcție de ritmul pe care l-au concurenții și combatanții lui, dar cu toate acestea, întotdeauna o să-l vedem ca fiind un pilot foarte calm,
foarte calculat, care în momentul în care se decide să facă o mișcare, este 100% convins că va reuși. Da, din punctul meu de vedere este un vânător redutabil, știi, vânătorii când stau în pădure, stau acolo, se ascund, așteaptă de fiecare dată greșeala adversarului. Luca face același lucru și în momentul în care trebuie să puncteze, ei bine, reușește să profite de orice greșeală realizată de către adversarii săi. Sunt sigur că pe parcursul acestui sezon vom avea parte de victorie pentru toți tinerii. Cred în acest aspect și chiar cred în puterea pe care ei o aduc până la urmă către circuitul internațional. Și mă bucur că, iată, doi dintre cei sportivi pe care îi avem aici, tineri, sunt prezenți în zona de vârf a Formulei 4 franceze și evident că aici merg tare, dar se antrenează pentru reprezentările internaționale. Astfel, Radical Romanian Cup își îndeplinește scopul. Mai în față, Bogdan Dobranici a început să piardă de ritmul său și vreau să mergem acolo. Alin Fulga îl grupează pe Bogdan Dobranici. Alin Fulga, așadar, cu modelul Vișiniu, se apropie de SR3-ul negru cu alb al lui Bogdan Dobranici. Este posibil să avem parte de schimbare de lider mai în față la Pro 1500. Sunt de prezență așadar alături de ei. Alin îl lipește în acest moment pe pilotul Smart Driving Romania, nu așa? Pentru că despre asta este vorba când vine vorba de Dobranici și aș vrea să rămânem cu ei pentru a vedea cum se va desfășura acest duel din față. A trecut acolo Dobranici de Alin Fulga și mergem mai departe. Acum rămânem alături de cei de la SR1 Cup. Într-adevăr, vedem cum a avut loc această schimbare de poziție, dar cu toate acestea îl vedem din nou pe Bogdan Dobranici în fața lui Alin Fulga. Se pare că acesta va fi unul dintre duelurile care se va da până spre sfârșitul, dacă nu chiar până la sfârșitul cursei. Vorbim de niște piloți cu experiență, vorbim de mult calcul din partea lor și vedem că încet, încet se apropie și Cristian Moisescu de ei, așa că acest duel practic se va da între 3 radicaluri. Da, a trecut pe partea potrivită Moisescu, este prezent pe radicalul cu volan pe partea stângă, Fulga imperial, iată în zona virajului de stânga, iar Moisescu încearcă să profite rapid de acea greșeală pentru a trece și el de Bogdan Dobranici. Schimbăm tot podiumul așadar de la Pro 1500 pe parcursul la 2 viraje, Fulga trece pe 1, iată îl avem pe Dobranici pe 2 și mergem cu acești piloți din nou în bătălia pentru poziția secundă la general și primul loc la Pro 1500. Îl vedem calm pe Moisescu, să nu uităm, este pilotul cu cei mai puțini kilometri astăzi, dar poate acest aspect este benefic pentru Cristi, deoarece vorbim de o primă manșă desfășurată pe un asfalt umed și cumva Moisescu nu a trebuit să se obișnuiască și să se dezobișnuiască cu altă aderență pe circuitul Motor Park România. Cu toate acestea însă a pierdut un pic spatele acolo Cristi și era cât pe ce să avem parte de o răsucire pentru acesta. Păstrăm aceleași plutonuri constante în momentul în care, iată, am trecut de prima treime a competiției și, da, rămânem alături de sportivii Radical Romanian Cup pentru a vedea care vor fi rezultatele oferite de către aceștia. Lider este același Cătălin Iuhas. Mergem acum alături de sportivii de la Pro 1500, Alin Fulga, Cristi Moisescu și Bogdan Dobranici. Da, o trecere curată momentan pe linia de start-sosire și o trecere în care evident se utilizează aspirația, însă aceasta nu poate produce schimbări masive. Face parte din acest aspect și acest joc al circuitului folosirea avantajului aerodinamic pe care ți-l oferă mașina din spate în momentul în care o urmezi exact acolo pe direcția pe care aceasta a realizat-o pe linia dreaptă. Din acest motiv veți vedea uneori în momentul apărării sportivii vor încerca să schimbe parcursul și trasa pe linia dreaptă pentru a tăia din acel avantaj aerodinamic urmăritorului. Noi rămânem momentan în ritm de cursă alături de Moisescu, respectiv alături de adversarul său. Avem un timp de 1.46, bestul lui Alin Fulga, un timp de 1.47, timpul obținut de către Cristi Moisescu. În acest moment Fulga venind la 1.41.5, iar Cristi la 1.41.7, cu o diferență de doar 20 între acești sportivi. Rămânem concentrați la acțiunea din cadrul Radical Romanian Cup și
Iată, momentan ne aflăm într-un ritm normal de cursă în ambele dueluri pe care le vedem aici pe pistă. Moisescu studiază trasele lui Fulga, studiază comportamentul acestuia pe circuit și de asemenea același lucru se întâmplă și în spate, acolo unde stau aliniați aceiași Victor Ionescu, respectiv Andrei Dună și Luca Savu. Vom avea cel mai probabil o perioadă de 5 minute, undeva până la 8 minute de tatonări din acestea specifice circuitului, după care cred că vom trece la atacuri și așa cum am văzut de multe ori, până în momentul în care cursa nu se încheie, nu este nimic decis pe circuit și într-un lucru specific, până la urmă, circuitului, uneori rezultatele se pot schimba chiar și după finalul cursei, iar acesta a fost cazul și primei curse, când Luca Savu a devenit ulterior, prin decizia comisarilor, câștigătorul din cadrul SR1 Cup. Victor Ionescu rulează și el într-un ritm cât se poate de bun, 1.43.8, este singurul pilot din acest moment de la SR1 Cup ce coboară sub 1.44. Avem un 1.44.2 pentru Andrei Dună, un 1.44.7 pentru Luca Savu, iar așa cum vă spuneam, piloții momentan rulează într-un regim normal, fără să fie parte de vreun forcing, fără ca momentan să își arate intențiile ofensive. Așa cum știm însă, când vine vorba de Radical Romanian Cup, aceste lucruri se vor întâmpla pe parcursul competiției și de-abia așteptăm să vedem cum vor arăta podiumurile într-un pluton ce rămâne în continuare foarte, foarte bătăios. Rămânem așadar alături de campionul în titră, Luca Savu, un pilot de 15 ani ce aleargă încă din 2019 în VSK, în probabil unul din cele mai puternice campionate de karting din lume, VSK-ul desfășurându-se în Italia. Juniorul familiei Savu anul acesta, de fapt în 2022, a făcut trecerea către cursele mari și a reușit să obțină titlul în cadrul SR1 Cup și iată că acesta continuă un parcursul său bun și vine aici pentru a își apăra și pentru a-și mări palmaresul cu un nou titlu fantastic. Pentru vârsta de 15 ani este un lucru remarcabil. În marea majoritate a țărilor la această vârstă se aleargă mult mai greu pe circuit. Luca Savu însă face o figură frumoasă și vine cu modelul ce face 0-100 în 3,5 secunde, vorbind de radicalul SR1 de 490 de kg, ce are undeva în jurul la 185 de cai putere. În ceea ce îl privește pe Victor Ionescu, vorbim de asemenea de un pilot cu background de circuit, iar aici ne referim la liderul, de fapt la pilotul aflat pe prima poziție, în cadrul SR1 Cup. Victor este fiul lui Irinel Ionescu și este un pilot cu multiple participări în campionatul național, inițial pentru vehicule istorice, acolo unde Victor este în acest moment lider și unde acesta participă cu un Ford Escort MK2. De asemenea, Victor s-a dedicat și anduranței, unde din păcate, motivat, a trebuit să lipsească în acest weekend pentru că am avut etape comune din Radical Romanian Cup și din Romanian Endurance Series și iată, odată cu sezonul 2023, pilotul ce are probleme, iată, din nou pe acest parcurs, este nevoit să coboare pe poziția 3 și vă spuneam, are un program timpul în acest sezon. Îmi pare foarte rău pentru Victor, nu acesta este modul în care cursa ar fi trebuit să se desfășoare pentru el, iar duelul pentru victorie se va da din nou probabil între cei ce sunt Luca Savu și Andrei Dună, adversari în Formula 4 franceză, adversari în bătălia radicalurilor de aici din România. Andrei Dună, să nu uităm, este și el prezent aici pe grilă, iar când vine vorba de Andrei, vorbim de un pilot cu background pe macadamul național. Acesta și-a început aventura în campionatele naționale de rallycross și de slalom paralel, la rallycross fiind imbatabil de fiecare dată când a fost prezent la Junior 2. Din 2021 însă treptat Dună a făcut trecerea către circuit prin participările din anduranță și treptat trecerea către Formula 4 și Radical Romanian Cup și de asemenea vorbim de un adevărat talent al circuitului ce anul acesta se dedică 100% până la urmă suprafeței asfaltice și locului în care îi place cel mai mult. Pe Andrei l-a urmat și Albert Iovan, cel ce închide această serie a modelelor SR1 Cup după 2 sezoane de slalom paralel, Iovan fiind prezent cu modelul galben al celor de la Radical România. Iar noi, așa cum vă spuneam,
rămânem momentan alături de acești sportivi, cei ce sunt de astfel și cei mai apropiați pe grilă când vine vorba de duelul unei categorii. Mai în față, Alin Fulga a început să se distanțeze și să coboare la un timp de 1:39.8. Cătălin Juhas vine și el constant la un timp de 1:39.9, trece acum linia de sosire și ajunge la 1 minut și 40 de secunde respectiv 6 zecimi, iar noi rămânem cu un pilotaj constant. Din păcate însă, iată, avem abandon pentru Victor Ionescu și având în vedere că mașina este prezentă pe circuit, este posibil să avem parte fie de un steag roșu, fie de intervenția safety car-ului, fie de amândouă înainte de reluarea acestei competiții, vorbind de un model radical SR1 ce a rămas acolo înainte de zona ultimului viraj pe acest parcurs invers, respectiv evident a primului viraj în momentul în care rulăm în sensul normal al circuitului și așteptăm ca împreună să vedem care sunt deciziile oficialilor în momentul în care vedem și bătălia între un SR1 și un RXC GT3. Dragoș Argeșanu este prezent în acest pluton alături de Albert Iovan, omul ce face trecerea odată cu sezonul 2023 către Radical Romanian Cup, după ce pe Iovan l-am văzut participând în cadrul campionatului de slalom paralel pe parcursul la 2 sezoane. Vedem o trecere frumoasă și pentru tânărul junior. Da, momentan rămâne, iată, acolo pe circuit modelul SR1 al lui Victor Ionescu. Așteptăm împreună să vedem care vor fi deciziile oficialilor. Este afișat steagul galben în acel sector, așa cum este și normal. Iovan, respectiv adversarul acestuia de pe pistă până la urmă, Dragoș Argeșanu, rulează la timp constanți de 1:49, în timp ce Luca Savu și Andrei Dună sunt prezenți la 1:45, respectiv la 1:44. Rămânem așadar alături de Albert Iovan și iată, iese în decor liderul acestei curse. Cătălin Juhas are parte de probleme în zona primului viraj și cred că vorbim de o răsucire pentru acesta și de eventual de o frânare prea târzie în momentul în care Cătălin Juhas a venit de pe linia de start sosire. Lovitură de teatru, dragi prieteni, aici în cadrul Radical Romanian Cup și iată, Cătălin Juhas este scos în acest moment din joc. Două mașini așadar se află pe traseu. Victor Ionescu rămas în zona finală a turului de circuit, în sectorul cu numărul 3. Cătălin Juhas, iată, încearcă acum să revină pe traseu după răsucirea sa din primul viraj. Sunt mai mult ca sigur însă că avem parte de schimbare de lider, iar Alin Fulga urcă acum pe prima poziție și iată și Cristi Moisescu este în decor în zona acului de păr. Cristian Moisescu este și el în decor acum în zona acului de păr. De asemenea, incredibil, și Andrei Dună are parte de o ieșire și s-a întâmplat ceva acolo pe traseu. Mașinile, iată, sunt prezente peste tot în decor. Ieșire în decor pentru Andrei Dună, ieșire în decor și pentru Cristian Moisescu, probleme pentru Victor Ionescu, probleme pentru liderul Cătălin Juhas și probabil că acea suprafață uleioasă începe să pună probleme pentru sportivii din cadrul Radical Romanian Cup. Da, este foarte, foarte ciudat acest aspect. Iată, am avut în același tur ieșiri în decor consecutive pentru Cristian Moisescu, pentru Cătălin Juhas, pentru Andrei Dună, pe care îl vedem acum pe camerele noastre, și probleme, după cum vă spuneam, pentru Victor Ionescu. Ne uităm pe aplicația de timing și în cel mai scurt timp vom primi acolo update-ul, iar nou lider este Alin Fulga. În cadrul SR1 Cup, Luca Savu poate răsufla ușurat. Acesta l-a pierdut pe Andrei Dună în momentul în care și acesta s-a răsucit în zona primului viraj. Noi rămânem concentrați la ceea ce se întâmplă pe traseu în momentul în care mai sunt 9 minute din această cursă. Iată, Albert Iovan îl urmărește acolo pe Dragoș Argeșanu și cei doi schimbă poziții de la un parcurs la altul. Avem și o mașină în zona de pitwall și Cristian Moisescu este scos din luptă în acest moment. Intră pe linia boxelor pilotul clasei Pro 1500, ceea ce oferă o cursă mai comodă și lui Alin Fulga.
Suntem așadar prezenți în continuare pe sensul invers al circuitului Motor Park România și într-un tur în care s-au schimbat toate aspectele. Ei bine, iată, acum suntem prezenți în zona de vârf alături de Alin Fulga. Am avut schimbare după schimbare și iată acum vedem mașina lui Alin Fulga pe traseu. Alin este liderul competiției și este urmat de către Bogdan Dobranici în clasamentul acestei competiții. După cum vă spuneam, vorbim de o cursă în care lucrurile s-au schimbat de la o trecere la alta și de la un minut la altul, dar da, Fulga este lider și pare de neînvins în această cursă. Ne bucurăm să-l vedem foarte hotărât acolo pe interioare pe Alin și se pare că școala pe care acesta a realizat-o este acolo o școală ce dă roade odată cu trecerea pe care o avem din partea sa pe circuit. Alin, iată, îi ajunge cu un tur și pe Albert Iovan, respectiv pe Dragoș Argeșanu și mai avem 7 minute din cursă și cred că vom vorbi de un final de cursă cât se poate de liniștit, deoarece, iată, Iovan acum este atacat acolo de către Dragoș Argeșanu. Este singurul duel de astfel pe care îl mai avem pe circuit și este un duel mai mult simbolic, modelele fiind încadrate în categorii diferite. Alin Fulga primește aportul steagului albastru, deoarece steagul acesta este oferit către Argeșanu, respectiv către Albert Iovan și iată, liderul acum trece cu un tur de aceștia. Rămânem așadar alături de liderul acestei competiții. Alin Fulga se află acolo în zona de vârf. Rămânem așadar pe grilă, după cum vă spuneam, alături de liderul Alin Fulga. Dragoș Argeșanu și Albert Iovan se urmăresc mai departe în acest parcurs și mai avem încă 6 minute din această cursă. Iată și 6 minute cu probleme pentru Dragoș Argeșanu, ce se răsucește în aceeași zonă a primului viraj. Nici nu știu cum să facem rezumatul acestei curse. A fost o nebunie de întrecere aici pe Motor Park România. Cu toate acestea însă, Alin a fost genul de pilot care pur și simplu și-a văzut de ceea ce are de făcut, în ciuda incidentelor ce s-au ținut lans pe circuit în jurul său. Iată, maturitatea lui Fulga își spune cuvântul, iar Alin, un pilot ce este prezent încă de 3 sezoane în cadrul Radical Romanian Cup, zic eu că de această dată va obține o victorie foarte, foarte așteptată pentru el. Noi rămânem alături de liderii competiției. Din păcate, în urma incidentelor pe care le-am văzut pe traseu, se pare că nu mai există dueluri, iar Fulga merge acolo confortabil către această victorie. Oprește cronometrul Alin în ultimul tur la 1 minut 42 de secunde și 90. Am avut un timp de 1:43.5 pentru Bogdan Dobranici, ce se află și el destul de confortabil pe poziția a doua, în timp ce Cătălin Iuhas forțează și este prezent la un 1:41. Distanța însă este una de 15 secunde între Dobranici aflați pe 2 și Cătălin Iuhas prezent pe poziția a treia și mai avem undeva în jurul la 3-4 tururi din ceea ce reprezintă această cursă cu numărul 2. Fulga așadar este lider confortabil și cu ajutorul acestei camere reușim să măsurăm distanța pe care acesta o are față de urmăritorul său. Bogdan Dobranici este mult mai în spate decât el, iar Cătălin Iuhas de asemenea a avut parte de acea incursiune în decor și a ajuns la rândul său la peste un tur în spatele lui Fulga. Prin urmare, pilotul modelului Vișiniu pe care l-am văzut pe traseu este prezent
autoritar în zona din fața acestui pluton. În cadrul SR1 Cup, Albert Iovan se află pe 2, iar Luca Savu este singurul pilot ce a rămas acolo în duelul celor 3 fantastici juniori pe care îi avem aici pe pistă. Și avem din nou o mașină oprită pe circuit. Cred că este vorba de modelul lui Cristian Moisescu, acesta aflându-se undeva în zona finală, în ultimul sector al traseului. Iată, intră la boxe în acest moment și Andrei Dună, ceea ce înseamnă că vorbim de o cursă compromisă pentru pilotul modelului SR1 Cup. Și da, avem pur și simplu o nebunie de întrecere aici, în momentul în care, iată, și mașina lui Cristian Moisescu este prezentă acolo pe traseu. Și nu cred că vorbim doar de modelul lui Moisescu, avem, ba da, iată, avem radicalul de care vă povesteam anterior. Din păcate pentru Cristi, iată, avem probleme și nu obținem aici acel final de cursă pe care ni l-am fi dorit cu duelurile specifice Radical Romanian Cup. Dar cu toate acestea obținem performanță și încă o dată trebuie să-l felicităm pe Alin Fulga, omul care și-a început cariera în 2019 alături de Ovidiu Zaberca în cadrul Romanian Endurance Series, își continuă parcursul foarte bun și după ce l-am văzut pe Fulga prezent acolo cu Honda Civic, l-am văzut cu Suzuki Swift Sport în cadrul campionatului național de raliuri, iată, Alin rămâne în înalta performanță a circuitului pentru un sezon complet cu acest Radical SR3, mașina pe care Andrei Enescu a alergat în sezonul 2022, tot aici în cadrul acestei competiții. Vedem frânări cu volanul drept, vedem un parcurs cât se poate de curat și eficient pentru Alin Fulga, acesta realizând în acest moment doar ceea ce face de fiecare dată și în antrenament, făcându-și trasele aici pe Motor Park România pentru a obține un rezultat cât se poate de bun. Și dacă, așa cum vă spuneam, campionul de anul trecut, Mihnea Ștefan, s-a dus către Ligia European Series, de-abia așteptăm să vedem ce vor face și campionii acestui sezon din Radical Romanian Cup, vorbind de o competiție care de fiecare dată a oferit nume noi către competițiile europene de cel mai ridicat calibru și Alin Fulga poate fi următorul junior ce, iată, din această competiție va ieși în competițiile mari de circuit. Îl vedem acolo și pe Victor Ionescu, dezamăgit pur și simplu de ceea ce s-a întâmplat în cursele de astăzi. Abandon pentru el în primul sprint, abandon pentru Victor Ionescu, din păcate, și în cea de-a doua întrecere de aici, de pe circuitul Motor Park România. Iar acum intrăm în penultimul tur alături de liderul Alin Fulga, omul care, în ciuda startului mai dificil, iată că totuși nu a avut parte de adversar în această cursă cu numărul 2. Am avut un Bogdan Dobranici ce a plecat remarcabil aici pe circuitul Motor Park România. L-am avut prezent pe acesta în zona de vârf până în momentul în care Alin Fulga a reușit să treacă la atac. Fulga este în continuare prezent aici în zona de vârf și are peste un tur avans, după cum vă spuneam. Da, ajungem în zona virajului de dreapta și vom avea cu siguranță victorie pentru acest sportiv. O victorie meritată, zic eu, pentru că a muncit foarte mult acolo Fulga pentru a avea un ritm cât mai ridicat. Și astăzi, cu siguranță, vorbim de o zonă foarte dificilă de concurs. Și dacă în cadrul cursei de sprint de la Pocket Rocket din 10 piloți am rămas cu 4, iată în cursa din Radical Romanian Cup, momentan din 9 sportivi, rămânem cu 6 pe circuit, Dragoș Argeșanu, închizând grila formată din Fulga, Dobranici, Cătălin Iuhas, Luca Savu, Albert Iovan, respectiv Dragoș Argeșanu. Suntem pregătiți așadar să intrăm în ultimul tur alături de același lider incontestabil al competiției. Venim în zona virajului de stânga și da, Alin Fulga își începe pur și simplu turul triumfal. Are parte de un avans de peste un tur acesta, iar Alin trebuie doar să rămână confortabil acolo pentru a obține victoria.
Suntem prezenți în zona primului viraj de dreapta, ajungem în această zonă de viteză, virajul de stânga fiind abordat de fiecare dată plin. Venim din nou într-o zonă tehnică a traseului, după care vom merge înspre acul de păr pe care îl aducem aici pe circuitul Motor Park România. Avem parte de un parcurs safe, dar corect pentru Alin Fulga și antrenamentul realizat cu redutabilul Ovidiu Zaberca, ei bine, cu siguranță își spune cuvântul pentru sportivul pe care îl vedem acum în fața noastră, iar Fulga, v-am mai spus, se îndreaptă vertiginos către victorie. Ajungem acum așadar în zona virajului de dreapta. Pilotul clasei Pro 1500 este cât se poate de hotărât și a fost cât se poate de ferm astăzi în pilotajul său. Ajungem și în acul de păr cu bine, mai avem de parcurs doar 3 turnante până când îl vom decerna câștigător pe cel ce este Alin Fulga. Între timp, mai în spate, Cătălin Iuhas a trecut de Bogdan Dobranici. Da, iată, am ratat acel moment și Alin Fulga merge în marșul său triumfal. Victorie așadar pentru pilotul modelului SR3, victorie pentru Alin Fulga în această cursă cu numărul 2, iar liderul clasei Pro 1500 a avut parte de un weekend cât se poate de confortabil și iată de o cursă cu numărul 2 în care nu a avut cu cine să se lupte. Poziția secundă îi revine lui Cătălin Iuhas după o cursă fantastică de recuperare, în timp ce pe 3 îl avem pe pilotul ce s-a aflat acum pe camerele noastre, este vorba de Bogdan Dobranici. Finish așadar pentru Cătălin Iuhas și locul al doilea în cadrul cursei cu numărul 2. Poziția a treia așadar îi revine lui Bogdan Dobranici. Albert Iovan încheie pe 2 în cadrul SR1 Cup. De asemenea, Dragoș Argeșanu încheie pe poziția a doua când vine vorba de categoria Masters în spatele lui Cătălin Iuhas, în timp ce victoria în cadrul SR1 Cup este obținută de același remarcabil Luca Savu, pilotul clujean fiind imbatabil în cele 2 weekenduri de concurs pe care le-am desfășurat în cadrul Radical Romanian Cup și reușind, iată, să obțină cel de-al 4-lea succes din toate atâtea posibile. Finish așadar pentru Luca Savu, victorie și 4 succese consecutive pentru el în cadrul Radical Romanian Cup. Victoria generală însă este obținută de către Alin Fulga și mă bucur să vedem că tinerii sunt prezenți la cel mai ridicat nivel, așa cum ne obișnuiește campionatul prototipurilor de pe circuit, este vorba de Radical Romanian Cup. Iată, Cristian Moisescu, într-un gest extrem de fair play, îl felicite acolo pe Alin Fulga. Cristi Moisescu fiind una din prezențele frumoase la acestui campionat și unul din oamenii foarte dragi și apropiați sportului. Alin Fulga este și el un tânăr ce a crescut frumos pe circuit și iată că această creștere de care vorbeam îi aduce victoria acestuia și în cadrul cursei cu numărul 2. Fulga își realizează așadar marșul triumfal și va fi prezent aici pentru a celebra o cursă care, odată cu jumătatea acesteia, a fost pur și simplu dominată de pilotul pe care îl vedem pe traseu. Victoria așadar pentru Alin Fulga când vine vorba de acest sprint din cadrul Radical Romanian Cup. Poziția secundă îi revine lui Cătălin Iuhas, acesta aflându-se și în vârful clasei Masters, în timp ce pe poziția a treia îl avem alături de noi pe Bogdan Dobranici, cu o cursă foarte bună și o cursă în care acesta a supraviețuit atacurilor, dar mai ales întrebărilor pe care le avea legate de mașina de concurs. Alin Fulga așadar este câștigătorul cursei cu numărul 2 din cadrul Radical Romanian Cup.
Pe poziția a doua îl avem, după cum vă spuneam, pe Cătălin Iuhas, ce ajunge acum în zona parcului închis și iată, face acolo un taxi frumos alături de Cristian Moisescu, în timp ce pe poziția a treia îl avem pe Bogdan Dobranici, omul care aduce Radicalul SR3 în zona de vârf. Albert Iovan încheie și el, îl vedem și pe Dragoș Argeșanu, iar grila este completată de către câștigătorul de la SR1 Cup. Este vorba, dragi prieteni, de același Luca Savu. Am revenit, dragi prieteni, și pe grilă, așa cum vă spuneam de fiecare dată. Este o bucurie să fim prezenți alături de sportivii Radical Romanian Cup. Zabi, vină și tu un pic aici, pentru că vorbim de o echipă când vă privește pe voi și mă bucur foarte mult să fim prezenți, iată, într-o cursă dominată, nu chiar de la început, dar aproape de către Alin Fulga. Suntem în regulă, nu? Suntem în cameră, suntem aici, suntem perfect. Alin, felicitări! După un start poate mai dificil pentru tine, iată că lucrurile s-au reglat pe parcurs și vorbim de o victorie categorică pentru tine în cursa cu numărul 2. Mulțumesc mult, Ștef. A fost interesant pentru că în ambele curse am ratat startul. În a doua cursă a fost, nu știu, a fost probabil o eroare cu semaforul, că a fost foarte târziu dat semaforul și eu am accelerat mai târziu, m-au luat băieții și cred că am prins puțin nervi atunci și am mers mai tare. Și e bine că am reușit să țin competitorii mei în spate, mașina a mers foarte bine, la sfârșit am lăsat de rind pentru că nu aveam cu cine să mă bat și am zis hai să aducem mașina acasă până la urmă. Ambele curse au fost foarte bine, ne bucurăm. Da, presupun că în mod automat prin aceste rezultate obiectivul devine titlul până la urmă în cadrul clasei Pro 1500. Povesteam în cabina de comentariu și încercam să ne dăm cumva cu părerea. E bine, toți piloții ce au fost în zona de vârf au avut parte deja de ieșiri pe plan internațional. Pe tine te-am văzut în campionatul național de raliuri, te-am văzut în Romanian Endurance Series și te avem de fiecare dată și ne bucurăm să fii prezent în cadrul Radical Romanian Cup. Unde îți place, unde crezi că vrei să fii în următorii ani și cum privești ceea ce se va întâmpla mai departe în acest sezon? Cu siguranță vreau să merg mai tare. Problema va fi întotdeauna când mergi afară la buget. Deci de asta merg aici, îmi fac mâna să fiu cât mai rapid pentru că afară oricum timpul e limitat, mergi foarte puțin și trebuie să dai tot ce poți. Deci sper să ieșim și pe afară, dacă nu, cu siguranță vedem, poate urmăresc un next step, poate un SR10 la anul, dar nu aș avea competiții, ceea ce n-ar fi chiar bine, dar poate mi-aș face mâna. Uite, Cătălin a început trendul, deci poate ies lucrurile. În orice caz, felicitări, bucură-te de victoria ta. Mulțumesc frumos! Îi mulțumim lui Alin Fulga. Cristina a revenit și ea alături de noi. Hai că încercăm să-i repetăm aici, să-i reperăm pe sportivii din cadrul Radical Romanian Cup. Propun să rămânem pe grilă, dacă tot am ajuns aici, să fim printre sportivi, să fim printre oamenii care au performat. Hai să vedem unde este Cătălin Iuhas. Încercăm să-l remarcăm. Era ascuns aici, lângă noi. Cătălin, N-ai văzut ce timp spuneam la început? ne-am uitat un pic pe timp așa și ce recuperare s-a întâmplat pe acest parcurs. Sunt sigur că n-a fost un weekend chiar ușor pentru tine după dominarea din cadrul primei etape, dar asta înseamnă că adversarii până la urmă sunt și ei din ce în ce mai valoroși și vremea n-a fost una foarte ușoară pentru tine. A fost o cursă 2 deosebit de plăcută pentru mine, chiar dacă termin la general pe locul 2, cred. A fost o cursă foarte frumoasă, mi-a plăcut mai mult decât prima cursă, m-am simțit mai bine în prima cursă. Bineînțeles, am un mic regret pentru greșeala la care am făcut-o. Ce s-a întâmplat acolo? O abordare greșită de curbă, o încercare de a aborda altfel curba, bineînțeles, stilul meu în timpul cursei. Dar învățăm. La un moment dat probabil o să se sedimenteze lucrurile ca să nu mai încercăm niciun lucru nou în timpul cursei, cum a fost data trecută și a fost foarte bine, dar asta e. Oricum, mă simt foarte bine, niște timp foarte bun la început, peștii mei în cele 3 zile.
Ieri și alaltăieri a fost mult mai rău decât azi. Azi plec cu un zâmbet foarte mare pe fața mea. Uite, Alin Fulga ne povestea că se simte motivat de ceea ce se întâmplă aici și pentru la anul se gândește poate înspre posibilitatea de a merge cu un SR10. În cadrul acestei curse n-ai avut însă ocazia să pleci din fața grilei, ai fost undeva mai în spate și cred că nu e chiar ușor startul ăsta în momentul în care vezi toate SR1-urile și SR3-urile grupate în fața ta. E un pic dificil pentru că nu ai cum să treci prin ei, dar în rest e mai palpitant. E mult mai palpitant pentru mine, mi-a plăcut mult mai mult. Am avut depășiri, am avut tot ce înseamnă ce duce la o cursă cu niște sentimente plăcute în urma ei. Totul e perfect, nu știu. Atunci poate mergi mai încet la calificări și mai facem niște curse din astea cu depășiri spectaculoase. Sper să nu, dar o să vedem ce să ne întâmple. Referitor la anul viitor, abia aștept cât mai mulți concurenți în grupa Master. Categoric lucrurile duc spre mai bine, dar și SR3-ul e o grupă de urmărit, ca și SR1. În cadrul căruia și le transmit felicitări băieților, e ceva... Eu mă bucur că am făcut pasul de la SR1, că acolo sunt niște băieți foarte buni. Cătălin, noi mulțumim pentru că aduce această mașină frumoasă și pentru spectacolul oferit pe circuit. Ne vedem cu siguranță la podium și ulterior la Transilvania Motor Ring, nu? Cu siguranță. Trebuie să venim. Transilvania Motor Ring e un circuit deosebit pentru sufletul meu, mai ales urcarea aia spre el din drumul național spre circuit efectiv. Pentru mine e așa o chestie pictată. Da. Ne-abia așteptăm să vedem și SR10-ul acolo. Mulțumim încă o dată și felicitări pentru această cursă. Vreau să mergem un pic și alături de... Vreau să mergem acum și alături de omul ce ne-a oferit o surpriză frumoasă. Bogdan, a susținut rândul tău și aici la microfon. Bogdan Dobranici, omul care la începutul cursei ne spunea că nu este sigur dacă ajunge la finalul cursei sau nu. Nu numai că a ajuns, dar a ajuns cumva în zona de vârf a plutonului și ai fost aproape acolo de un loc 2 în clasamentul general. Cu toate acestea însă, cred că obiectivele au fost îndeplinite pentru tine în această etapă și chiar depășite. Greșesc, oare? Cu siguranță nu. Pentru mine această etapă a fost mult peste așteptări, pentru că trebuia să fac doar o singură cursă. Prima cursă mi-am, să zic așa, ratat-o datorită faptului că am încercat să mergem pe un setup de ploaie, însă n-a mai plouat. Planul era să împart mașina cu Cristi. Colegii de la Radical România au reușit să pună mașina cu care am mers alta decât cea din prima cursă și cu cea cu care am mers tot weekendul, să o pună la punct și am luat startul prima dată pe această mașină, fără niciun tur de practice cu ea, astfel încât să fie fair și pentru Cristi să meargă cu o mașină full funcțională. Pentru mine a fost destul de greu, pentru că fără antrenament și faptul că de 2 ani de zile nu m-am mai urcat într-un Radical, acest lucru și-a spus cuvântul. M-a epuizat destul de tare, n-am reușit să merg la fel de repede cum mergeam înainte, însă pentru mine e ok, un loc 3 pentru un one event este mai mult decât mă așteptam. Asta voiam să întreb, știm de experiența voastră cu ligierul pe care l-ați pilotat pe plan european. Există cumva asemănări și lucrurile care se întâmplă aici sunt cumva apropiate de ceea ce se întâmplă pe plan internațional sau ați reluat cumva pregătirea, Radicalul fiind mai violent ca reacții și poate mai greu de controlat sau mai puternic? Radicalul, din punctul meu de vedere, este mai ușor de pilotat, însă trebuie să te obișnuiești un pic cu aerodinamica, pentru că ligierul pe care noi îl mai folosim din când în când în alte competiții nu are atât de multă aerodinamică și practic trebuie să reiei încrederea în viraje cu această mașină, pentru că forțele gen în viraje sunt complet diferite față de ce simțim în ligier. Plus, de asemenea, ligierul are servodirecție și acest lucru te puturoșește, să zic așa. Vreau să zic că după câteva lepuri cu Radicalul deja sunt tot transpirat, mă dor mâinile. Deci clar, cu această mașină îți trebuie antrenament, altfel nu poți să mergi la vârf. Noi ne bucurăm să te vedem aici, sperăm și mai mult de atât să te urmărim mai departe pe plan european și să reveniți acolo în cadrul ligii European Series, dar
Până când ne uităm la viitorul îndepărtat, revenim la ceea ce se întâmplă aici pe traseu. Felicitări pentru această cursă cu numărul 2. Mulțumesc mult, vă mulțumesc tuturor. Bogdan Dobranici așadar a fost alături de noi și îi mulțumim, iată, pentru prezență într-o cursă completă. Mergem acum către oamenii de la SR1 Cup. Haideți amândoi încoace, dacă toți suntem prezenți aici. Experimentatul competiției, cu toate care doar 15 ani și omul care se află la prima etapă din cariera sa, este vorba de Albert Iovan și de altfel cei doi sunt singurii care au reușit să încheie această rundă și această cursă cu numărul 2. Luca, am avut parte totuși de o bătălie în partea inițială, dar mai mult decât atât am avut parte de o cursă cu numărul 1 decisă după finalul competiției. Spune-mi un pic cum vezi tu lucrurile legate de acest sezon, mai ales că ne apropiem de circuitul în care s-a produs explozia pentru tine, vorbind de Transilvania Motor Ring. Am început sezonul foarte bine, cu 4 câștiguri din 4 curse. Următoarea cursă este la circuitul meu preferat, la Transilvania Motoring, unde am reușit anul trecut să câștig toate cursele care s-au ținut atunci. Și sunt pregătit să dau tot ce e mai bun și atunci și acum tot timpul. Spune-mi un pic, așa cum știm cu toții, avem un dublu program pentru tine, te vedem în Formula 4, te vedem și în cadrul Radical Romanian Cup. Unde crezi realist din punct de vedere al ritmului că sunt adversarii tăi și evident unde ești comparabil cu ceea ce se întâmplă acolo, pentru că știm că ai avut multe incidente, dar ritmul tău a fost unul destul de apropiat de adversarii tăi și pe plan internațional. Păi nu prea am avut incidente, numai o dată în calificări și o dată într-o cursă, din cele 12 curse care deja au fost disputate. Acolo este o bătălie foarte strânsă între toți cei 26 de piloți, sunt unii dintre cei mai buni piloți din fiecare țară. Și avem un ritm care contează chiar la miime, sutime și zecime. Luca, noi nu putem decât să ne bucurăm și ne bucurăm de asemenea că l-avem pe Albert Iovan pe această grilă. După ce ne-am întâlnit cu Albert la slalom paralel, mai puțin am tras chiul lui eu acolo pe partea asta. După întârziere, mă bucur că ești prezent aici. Spune-mi un pic, ce ți se pare că fac băieții ăștia și care sunt pașii pe care sunt sigur că îi vei face pentru a veni acolo lângă ei? E absolut incredibil ce fac cei de la Radical România. Uitați ce frumoase sunt mașinile astea și sunt rapide și toată organizarea este foarte, foarte bună. Totul a fost la timp, toate sesiunile au decurs cum au trebuit și sunt foarte bucuros că sunt la finish, am terminat amândouă cursele și chiar sunt de 2 ori pe podium în prima mea etapă. Albert, spune-ne un pic cum ai ajuns la ceea ce se întâmplă aici. Știu că ne-am întâlnit și am fost împreună în acel weekend, a fost o primă experiență și pentru tine și pentru mine și mă bucur că acum ne întâlnim în cadrul cursei. Cum s-au întâmplat lucrurile și cum au evoluat până la urmă atât de rapid? Da, păi în decembrie Fras Junior și Radical România au organizat acel test cu mai mulți juniori foarte, foarte, foarte frumos și bravo lor pentru că au făcut asta, că m-au convins pe mine să vin astăzi să concurez în a doua etapă. Și da, testele astea pe care le organizează Fras Junior sunt foarte, foarte importante pentru juniorii din ziua de astăzi și îi felicit pentru asta. Acum Luca a făcut primul pas și te-ai adus aici pe circuit în cadrul Motorpark România. Ce zici, îl vedem și pe Luca pe circuitul de slalom paralel cu Suzuki-ul poate pe care ai mers anul trecut? Da, cu siguranță îl felicit pe Luca că ai câștigat și prima cursă? Da? Bravo! Îl felicit pe Luca că e foarte, foarte talentat și în Formula 4, dar și aici. Da, neapărat să vină Luca la slalom paralel, măcar într-un test așa. Că uite, am venit eu la tine acasă acum și la mine. Nu? E și normal. Normal, să grătar. Deci le rezolvăm pe toate și mă bucur cumva că, iată, prezența asta din toate disciplinele se vede aici pe traseu și voi, tinerii, cumva, vă trageți între voi unul pe celălalt spre înalta performanță. Luca, Albert, felicitări! Ne vedem cât mai mult bucuroși în zona asta de vârf a claselor de la SR1 Cup. Am fost așadar prezenți alături de juniorii noștri și încercăm să mai povestim niște lucruri până în momentul în care vom avea festivitatea de premiere. Eu nu pot decât să vă mulțumesc pentru că sunteți prezenți alături de noi. De la microfon, la fel ca de fiecare dată, vă salută același Ștef Raita.